Dragilor, bun venit la noi pe acest canal. Sper că vă place și aceasta e lumea mea de Minecraft. Lumea era cute. Da, am spart aici din greșeală, dar ce faci? Mergem afară și o să intrăm în această cameră care vreau să vă arăt. Aici avem o pictură frumoasă și acum hai să intrăm în baie. Baie frumoasă. Okay. Ok, hai să mergem pe aici, să vă arăt. Bună! Da, aceasta e, aici e camera lui... E o bucătărie. E bucătăria lui David. De fapt, aici e lumea lui David. Da, na. Și poți și... Pe masă. Ok, mersi. N-am bani. Dă-mi înapoi. Ok. Lumea asta e din partea casei pentru noi veniți. Ok, mulțumesc. Va mâncare e gratis mereu. Ok, mersi. Acum hai să mergem la culcare pentru că se face noaptea. A trebuit să mi omor vacile și oile. Pentru ca să facem acest video. Ok. Doar ca să fac mâncarea. Dar pentru mâncare. Da, mi-am omorât aproape toate. Ok, hai nu palpite să-mi pune armura pe mine. Ce să vedem el? Ok. O să-i... Deci... Nu știu despre ce să facem pe aici, în această luminată de Minecraft cu David. El nu sunt gaming, de fapt. De ce pleci? Deci șmecher. Ok, merg să iau niște lemne. Bine, eu o să iau propriul meu lemn. Lemnul nu mai este acolo. O să-mi iau propriul meu lemne. Ah. O să-mi fac propriul meu lemne. Mă duc înapoi acasă. Păcat că nu pot lua nimeni din copacii ăștia de aici, de acasă. Da, poți să iei. Pe bune? Pot să iau pe ăștia mici de aici, din față? Ah, nu, ăștia nu. Da, eu nu mă duc. de model. Da, eu nu mă duc mai departe. Până ai prezentat portalul meu. A, da. Avem aici un portal tabletă. Și lacul. Avem două lacuri, unul mare, unul mic. Am muncit în glumă aici. Aici e portalul tabletă, să spunem. Și e de portalul meu? Nimic. Ok, hai la culcare. O să trebuie să culegi o lemn de undeva. Bine. Fugi de David. Eu m-am pus la culcare. Uite unde. Acasă. Eu trebuie să fug. Da. Totuși, am vrut să vă spun pentru că n-am murit, pentru că n-am postat un an. Nu înseamnă că moare dacă nu postează. Are 11 ani. Da. Și eu am 10. Ce 11 ani, David? Da? A, da, am uitat și eu am 11 ani. Ce vreau să nu mai știu nici vârsta mea. Haide. Da, n-a făcut și tu? Că uite-te și tu. Da, că am făcut 100 de ori. Da, mă, 11 ani. Da, 11. O, da. Am 15 ani, dar și vârsta prietenii tale. Mult mă. De 6 ani. Ok, avem aici o baie făcută de David. Făcută de David. Gata, au plecat. Avem aici o cat. Facem o baie fără să fie, da. Să nu intre peste mine. Da, ai zi, Tanipo. Eu îi văd numele lui Chenuțu Gaming. Îl vedeți și voi? Da, eu îl văd. Alo, e cineva acasă? Jump spart. Ce privei?
nu intri pe mine, că a intrat în camera la mine. Bună. Plac. Repete că n-ai văzut nimica. De ce nu vrea să-mi dea? Câtă viață mai ai? Arăși vrei? Până mi se termină toporul. Dar cât ai? Bun. Puțin din topor. Stai. Serios? L-am prins la colț. Acolo, stai. Ți-ai pierdut casca, David. Hai să terminăm de partea aia asta, David. Mai tot. Nu le-am în dentar. Ah. Tu ți-ai pierdut casca. Au. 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 Din 3 lovituri. Corect? Ok, mai puțin din topor. Mai puțin? Din topor. Daniela, respiră, Daniela, că te bat. Abia vorbește, mă. Ok, hai să... Sunt aici. Și merg să-mi fac un topor la casă. Să veche. Ah, bine. Bine, noi mapa asta o avem de... De Eu cât o avem. avem? De cât am harta asta? Da. De o lună? De o săptămână. De 2 săptămâni. Nu, parcă de o lună. Nu. Ok. Ce se întâmplă oare acolo? N-ai trebuit cumva la furnes? Nu. Oh, bine. Ok, am cât îmi trebuie. De ce lutezi de toate lucrurile mele? David, am nevoie de toate astea pentru un topor. Oh, și te rog, adu și mie o cască. O cască. Da, vezi dacă îl găsești. Dacă nu găsești, să-l cam eu. Avem fier ca să fac o cască. Nu, o să-l cam eu. Oh, și apropo, stăteam cu Spyglass-ul. Ce? Stăteam cu Spyglass-ul. Adică binoclu. Da, ați auzit oamenii buni să spiu. Eu sunt YouTuber și el spin on. Știe? Yeah! Păi atunci de ce ne ascundem? Habar nu am. Putem continua atunci. Ui. De ce ne mai ascundem? Da, hai la lemn. Nu, Spus, hai la lemn. nu trebuie. Ce deschizi, mă? Au. Au. A, ce bine, m-a ajutat să ajung acasă. David, vii la lemn? Nu. De ce nu? Deci noi. Și de ce ne trebuie armură? A, scuze, nu știam că ești acolo.
Mâna infinită. Eu credeam că ai făcut un zid. Na, dacă asta, da, pățești, da, mai dai. Asta se întâmplă atunci când m-am luat cu data. I-am închis să nu acum a fost. Scuze. Și capul meu vine cu apă. Trebuia să-mi păstrez găletea acolo. Fugi. Nu mai te urmăresc. Sunt în altă parte. Eu te fug. Uite unde sunt. David, noi suntem prieteni de 6 ani. Și? Tu că mi-ai uitat vârsta. La unde? M-am blocat. Eu am chirie, eu stau pe chirie pe Minecraft. Normal. De ce bucătărie? Pe săptămână. Deci o să adun. Afară din bucul meu. Da, Că nu să am nu ce. spamați, is not a mistake, it's a masterpiece. Ce înseamnă? Ceva. Nu știu. Nu serios. Nu e greșeală, parcă. Mistake înseamnă greșeală. Dar tu te poți juca deja cu abonații sau nu? Nu! Pentru că nu știu în realitate. Eu m-am plictisit. De ce? Încă n-am ce să fac. Cât eu îs la lemn, vino și tu la lemn. Aia. Mai degrabă mă duc să mor animale. Criminal. Bravo mie. Asta e singura ta vorbă care o știi. Da, bravo mie. Asta e vorba lui Darwin. Bravo mie. Așa, deja am găsit 2 vaci. Mama, am dat lovitura. Cred că am cules tot ăsta și am Ai, 15 de ăsta. Dar poate fi de lemn pe Porci! Aleluia! îi iei. Îi iei sau îi omori? Eu Nu iei ca să-i înmulțim. de ce să-i mulțim? Ca să facem mai mulți. Atunci tu, eu nu. Eu n-aduc. Eu pentru bucătărie. Uite, cu ce vrei să mâncăm, mă? Căcat. Am găsit și un porc, o găină și o oaie. Eu deja o omor pe aici porci și vaci. Eu not în apă spre lemn. Ca așa vrea David să-i dau 3 lemn. 10 lemn. 10, pentru că e mai bine că sunt de 5 aer, mi se pare. Da, nu merg la minat. Da, nu, uite ce am găsit. De la... Parcă pe nouă versiune găsesc și mai multe gropi. Pe aici a fost. David, am dat de deșert. Da, Eu stai puțin. e în apropierea casei. Trebuie să aștept, David. O să David, mă plimb. da, gata. Aveți schimb de stil. Da, și tu. David se duce să spălăreze în deșert în timp ce eu caut lemn. O să găsesc în sat și mă bat cu el în gole, mă. O să mă cazi spartanul. Au. Eu mă duc să-mi cazi spartanul, eu o să mai în gole. Uite deșertul. Dar asta nu e deșert, Dana. Asta e doar o parte mică din deșert. Au. Ce schimb mi-ai dat. Nu
Nu știam nici eu. Nu văd că e spartanul. Dar ce, ți-e frică să te duci altundeva mai departe de casă? Nu, că mă pot omorâ. O să-ți dai Avem de pe la mine. Avem tip inventory. Ok. Am 26 level. XP. Ah, mi-am rupt picioare. Au, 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 Ce ai, mă? au, au. Că te văd de aici. Așa eu mă duc să fac. Încă uite cât am mâncare am strâns. Pot mânca o câine în sfârșit. Ok, David, cred că ar trebui să încheiem video. Da, ăsta a fost videoul de azi. Sper că v-a plăcut și da, bye bye!